Numele meu este Andrei Popescu și timp de 8 ani întregi, părinții mei m-au tratat ca și cum aș fi mort. Niciun telefon, niciun mesaj, niciun cuvânt. Apoi, într-o dimineață, numele meu a apărut în Forbes România și la doar câteva ore mai târziu, telefonul mi s-a aprins. Un mesaj de la mama. Primul mesaj în 8 ani. Cină de Crăciun la ora 6:30, doar familia, discuție importantă. L-am citit de 2 ori și mi s-a rupt o cicatrice veche. Știam exact ce însemna discuție importantă. Întotdeauna însemnase același lucru. Așa că am răspuns, voi fi acolo. Și în seara aceea am trecut pragul casei lor purtând singurul cadou pe care mama mea, care mă îngropase cu 8 ani în urmă, nu l-a văzut niciodată venind. Dacă această poveste îți fierbe sângele în vene sau dacă familia ta ți-a întors vreodată spatele doar pentru că ai ales propriul tău drum, scrie în comentarii orașul din care mă urmărești și apasă pe abonare chiar acum, pentru că următoarea parte este acolo unde drama adevărată începe. Cu 8 ani în urmă am ieșit pe ușa aceea cu o singură valiză, în ploaia torențială de noiembrie. Aveam 19 ani și tocmai îi spusesem tatălui meu, Gheorghe Popescu, că renunț la Universitatea Politehnică București ca să mă mut în Cluj și să construiesc un startup în domeniul financiar. A explodat. A împins scaunul atât de tare încât a căzut pe podea, a lovit cu ambele mâini masa de sufragerie și a strigat suficient de tare ca tot cartierul să audă. Din această seară, Andrei Popescu este mort. Pentru familia Popescu, mort, auziți cu toții. Mama mea, Elena, nu și-a ridicat niciodată privirea din farfurie, doar și-a strâns buzele și a continuat să împingă mazerea cu furculița. Fratele meu mai mic, Cosmin, 17 ani și lipit de telefon chiar și atunci, a scos un râs batjocoritor și a zis: bine, cu unul mai puțin care fură Wi-Fi-ul. Mătușa Ioana, sora mai tânără a tatălui și adevărata șefă operațională a magazinului Popescu și Fii, s-a dat pe spate în scaun, și-a încrucișat brațele și a dat lovitura finală. Nu veni înapoi plângând când mica ta fantezie se prăbușește. Tocmai ți-ai ars toate podurile spre moștenirea ta. Am stat acolo cu haina umedă pe jumătate îmbrăcată, așteptând ca cineva să spună: așteaptă, oprește-te, ea e încă fiica noastră, sora noastră, nepoata noastră. Camera a rămas tăcută, în afară de ploaia care lovea geamurile. Apoi am simțit o tracțiune blândă la mânecă. Bunica Elena m-a tras în hol, departe de masă, mi-a pus în mână 5 bancnote noi de 100 de lei și a strecurat un bileț mic pliat în buzunarul hainei cu numărul ei de telefon scris cu cerneală albastră. Mi-a cuprins fața pentru o secundă, m-a privit direct în ochi și a șoptit: du-te și fă-i să-și înghită cuvintele, dragă. A fost ultima propoziție pe care cineva din casa aceea mi-a spus-o în față pentru următorii 8 ani. Am luat metroul până în centru, am cumpărat cel mai ieftin bilet de tren pe care l-am putut găsi spre Cluj și am urcat într-un tren cu nimic altceva decât valiză, cei 500 de lei și un telefon mort. 6 ore mai târziu am coborât la Cluj cu 41 de lei rămași. Primele 12 luni au fost supraviețuire pură. Am săltat între canapelele prietenilor de prieteni, am dormit în spălătorii când îmi epuizam bunvoința și am lucrat la 3 slujbe simultan. 5 dimineața până la amiază, barista. Amiaza până la 6 după amiază, curier cu bicicleta împrumutată. 8 seara până la 2 dimineața, curățenie în birouri în zona de afaceri. Unele săptămâni, cina era doar tăiței instant simpli și apă de la robinet de 3 ori pe zi. Făceam duș la sala de fitness deschisă non-stop cu perioada de probă gratuită de 7 zile. Am tot reînceput cu e-mail-uri diferite. Am învățat să programez de pe calculatoarele gratuite din bibliotecă pentru că nu-mi permiteam Wi-Fi. Am locuit într-o cameră de 15 metri pătrați cu alte 5 persoane timp de 14 luni, dormind pe una saltea care mirosea a mâncare veche. Când încălzirea s-a oprit în ianuarie, am dormit în toate hanoracele pe care le aveam. Au fost nopți când am stat pe scara de incendiu la 3 dimineața uitându-mă la luminile orașului. Aproape gata să cumpăr un bilet dus-întors acasă și să cer iertare. De fiecare dată am scos biletul bunicii Elena, am citit din nou scrisul ei și am intrat înapoi înăuntru să continui să programez. Am construit prima versiune a aplicației pe un MacBook crăpat din 2015, pe care l-am cumpărat de pe un site de anunțuri cu 400 de lei, învățându-mă singur Swift și Python,
până când ochii mi se încrucinau. Am lansat-o fără niciun buget de marketing și am urmărit cum primii utilizatori au început să apară, apoi sute, apoi mii. Investitorii au început în sfârșit să bată la ușă. Tot nu am suflat niciun cuvânt înapoi acasă. Timp de 8 ani întregi, singura voce din viața mea veche era bunica Elena, sunând odată pe lună de pe un telefon prepaid pe care îl ținea ascuns în Biblie. Nu cerea niciodată bani, nu preda niciodată lecții, nu zicea niciodată "ți-am spus eu". Doar asculta. Îmi spunea că e mândră și închidea înainte să se termine minutele. Atât. Asta era toată familia care mi-a mai rămas. În dimineața aceea priveam pe fereastra apartamentului meu către dealurile Clujului, când a apărut articolul din Forbes. Am deschis linkul din reflex. Numele meu stătea chiar în partea de sus a listei, 30, sub 30 în finanțe, cu litere negre groase. Articolul mă numea "Cel care a renunțat la facultate și a construit un imperiu din ciudă și cod". Spunea clar ca lumina zilei că compania pe care am început-o pe un laptop stricat într-o cameră aglomerată tocmai închisese ultima rundă de finanțare la o evaluare de exact 128 de milioane de lei. M-am lăsat pe fotoliul din piele, telefonul tot strălucind în mână, așteptând valul de triumf pe care îl imaginasem de ani de zile. Nu a venit nimic. Apartamentul era tăcut complet, în afară de zumzetul scăzut al frigiderului și sunetul îndepărtat al unui tramvai. Nu era nimeni de sunat, nimeni cui să-i strig, nimeni căruia să-i spun, uite, am reușit. 8 ani de tăcere totală se asiguraseră de asta. Apoi ecranul s-a aprins din nou. Nu era un investitor, nu era un reporter, era un număr pe care îl ștergusem și îl memorasem în același timp. Mama. Cină de Crăciun în ajun la 6:30, doar familia. Discuție importantă, 4 rânduri reci de cuvinte după 8 ani. Le-am citit până când literele s-au încețoșat. Pulsul mi s-a încetinit într-o bătaie rece și constantă. Cunoșteam pe din afară acea expresie. În codul familiei Popescu, discuție importantă însemnase întotdeauna un singur lucru. Cineva avea nevoie de bani. M-am ridicat și am mers la peretele de sticlă cu vedere spre deal. Cu 9 luni mai devreme, bunica Elena sunase târziu în noapte de pe telefonul ei prepaid. Vocea ei era blândă, aproape de scuză. Mi-a spus că Popescu și fiii s-a extins prea mult. Ratele dobânzilor au crescut vertiginos și băncile au terminat de așteptat. Datoria totală, 57 de milioane de lei, garantată împotriva fiecărui magazin a casei, chiar și a fondului de pensii al tatălui. Nu m-a rugat să o rezolv, nu ar fi făcut-o niciodată, doar a zis, cred că merit să știi, înainte să apară în ziare. În aceeași noapte am înființat o companie în Delaware, am ancorat-o în alte 2 societăți holding și am început să cumpăr datoria în tăcere, cu răbdare, o bucată la un moment dat, până când reporterul de la Forbes a stat în fața mea în acest apartament, întrebându-mă despre povestea mea de la cârpe la bogății. Deja dețineam fiecare gaj, fiecare notă, fiecare notificare de neîndeplinire. Nu au bănuit niciodată că cumpărătorul era fiica pe care o îngropaseră. M-am uitat în jos, spre luminile orașului strălucind pe dealuri, și am simțit ceva schimbându-se în pieptul meu, rece și definitiv. Am deschis aplicația de zbor și am rezervat ultimul zbor direct spre București, plecând în seara aceea. În timp ce biletul se încărca, am sunat singurul număr pe care nu l-am blocat niciodată. Bunica Elena a răspuns din primul sunet. E publicat, am spus. L-am văzut acum o oră, a răspuns ea, mândria crăpându-i vocea. Ai reușit, Andrei. O secundă de tăcere. Mama tocmai m-a invitat și pe mine la cina de Crăciun, prima dată în ani. Am închis ochii. Vin. A expirat încet. Ai grijă ce aduci prin ușa aceea dragă. Am fost atent 9 luni, i-am spus. În seara asta mă opresc. Am împachetat un singur geamantan, rochie neagră, tocuri și dosarul subțire din piele pe care îl păstram în seiful. La aeroport am făcut upgrade la mașina de închiriat, un Mercedes GLE negru, pentru că vroiam să-l vadă oprindu-se. Pe când avionul vira spre est peste Cluj, am întors telefonul cu fața în jos și am lăsat ultimii 8 ani să se așeze ca noroiul în stomac. Am aterizat la Otopeni exact după apusul soarelui. Am pornit modul avion. Al doilea mesaj de la mama a apărut instant, ca și cum plutise deasupra. Abia aștept să te văd. Avem atât de multe de recuperat.
Nu am răspuns. Am luat cheile la Mercedes, m-am așezat la volan și am pornit-o spre suburbiile din care odată am fugit cu o singură valiză și 500 de lei în nume. De data asta nu fugeau. De data asta veneam acasă să încasez. În ajunul Crăciunului am condus prin străzile acoperite de zăpadă în Pipera. Mercedesul negru aluneca peste pudra proaspătă, farurile tăind prin fulgi care se învârteau în timp ce am intrat în cult de sacul cunoscut. Casa se înălța în față, învelită în straturi peste straturi de lumini LED albe, care o făceau să arate ca o vitrină de magazin, încercând să vândă ideea de familie. Prin fereastra uriașă din față strălucea un brad de 5 metri, înnecat în ornamente aurii și cărămizii, exact aceeași schemă de culori pe care o folosiseră în fiecare an de când aveam 12 ani. Am parcat în spatele Lexusului îmbătrânit al tatălui, am oprit motorul și am lăsat tăcerea să sune pentru un moment lung. Apoi am coborât în frig. Mama a deschis ușa înainte să ajung la ultima treaptă. Elena purta rochia de catifea roșie pe care o scotea doar de Crăciunul. Perle strânse strâns ca o armură. M-a tras într-o îmbrățișare scurtă și fragilă care mirosea a Chanel numărul 5 și nervi. "Andrei, ești aici?" a cântat cu vocea ridicată cu o jumătate de octavă mai sus decât normalul. Tata a apărut chiar în spatele ei, în blazerul lui de sărbătoare, părul mai subțire, burta mai moale. Gheorghe a oferit clasica palmă bărbătească pe spate, 2 lovituri ferme, niciun contact real. "Mult timp, nu?" a zis, ochii alunecând deja pe lângă mine spre Mercedesul care strălucea sub lumina străzii. Cosmin s-a târât din salon, hanorac pe jumătate fermoar, telefonul luminându-i fața în albastru. A ridicat privirea, m-a înregistrat, a dat un ridicat leneș din bărbie. "Salut!" a mormăit. Apoi s-a dus direct înapoi la orice era mai interesant pe ecranul lui. Mătușa Ioana stătea lângă șemineul vuitor, paharul de șampanie atârnând din degetele manicurate, paiete negre captând fiecare flacără. Și-a trecut ochii peste haina mea, peste cizmele mele, a rămas pe geanta Hermes Kelly care atârna de brațul meu ca și cum o prețuia în capul ei. Ei bine," a șoptit. "Uite ce a adus pisica înăuntru. Geantă drăguță." Am deschis gura să răspund, când 2 brațe mici și puternice mi-au încercuit talia din lateral. Bunica Elena s-a lipit de mine, săpun de lavandă și vanilie și totul în siguranță. A ținut mai mult decât permitea decența, apoi s-a tras înapoi, doar suficient pentru a șopti la urechea mea. "Ai reușit, copile. Fiecare lucru naibii pe care au spus că nu poți." Ochii mi-au uscat pentru o jumătate de secundă. Holul s-a transformat într-o paradă de veselie forțată. Haine au fost luate, băuturi oferite, complimente trase ca gloanțe. Tata m-a condus prin arcadă în sufragerie, narând actualizări ca un agent imobiliar. Parchet nou, candelabru nou, televizor nou de 190 de centimetri montat unde obișnuiau să fie fotografiile vechi de familie. Am trecut prin ritual. Mama a întrebat despre zbor, despre vreme în Cluj, dacă am încercat noul loc cu pâine cu maia din Mănăștur. Tata vrea să știe dacă Valea Siliciului era încă nebună și dacă acțiunile Tesla chiar vor merge spre lună. Cosmin, fără să ridice privirea, a întrebat dacă oamenii din tech chiar lucrează sau doar joacă ping-pong toată ziua. Ioana a continuat să circule, aruncând săgeți mici deghizate în glume. Trebuie să fie frumos să ai investitori aruncând bani spre tine. Și unele fete au toată norocul, nu-i așa? Am răspuns politicos, am zâmbit la indicație și am privit cum mă privesc. Fiecare întrebare purta o cântară, fiecare râs era cântărit împotriva a cât aș putea să valorez acum. Bunica Elena a rămas la distanță de braț, completându-mi apa cu bule când nimeni nu observa, strecurându-și mâna peste a mea ori de câte ori zâmbetul Ioanei se transforma în ascuțit ca briciul. Nu mi-a pus nicio întrebare în fața lor. Deja știa fiecare răspuns. În cele din urmă, mama și-a bătut palmele. "Cina e gata." Am migrat în sala de mese formală. Masa putea găzdui 14 persoane, dar era pusă pentru 7, farfurii cu margini aurii, pahare de vin din cristal, aceleași panglici roșii și aurii care fuseseră în familie din anii 80. Cardul meu de loc, cu caligrafie perfectă, stătea la capătul îndepărtat opus tatălui, același loc fără putere pe care mi l-a atribuiseră ca adolescent. Am luat scaunele.
Un chelner angajat a apărut cu primul fel: salată de pere coapte, nuci caramelizate, reducție balsamică aranjată ca arta modernă. Conversația a rămas sigur de suprafață. Cât de drăguț a arătat cartierul în anul acesta, cum zăpada era perfectă pentru fotografii, cum mătușa Ioana găsise cel mai încântător decorator nou. Al doilea fel a sosit: șuncă glazurată cu miere, feliat subțire, piure de cartofi cu usturoi bătut în nori, fasole verde cu migdale feliate. Exact meniul pe care mama îl servise în fiecare Crăciun de care mi-aminteam. Ioana a ținut curtea plângându-se de probleme imposibile în lanțul de aprovizionare și concurenți online neloiali care ucid comerțul fizic. Tata dădea din cap solemn, umplând paharele, asigurându-se că toată lumea rămâne relaxată. Până când farfuriile au fost luate, spectacolul a fost lustruit la strălucire. Râdeau puțin prea tare la glumele celuilalt, pasau chiflele puțin prea des, se asigurau că mă simt binevenită, lipsită, aproape iubită. Am pliat șervețelul, l-am așezat lângă farfuria mea și am așteptat ca cortina să se ridice pe adevăratul motiv pentru care eram aici. Când ultima felie de șuncă a lovit masa, tatăl meu și-a așezat paharul de vin cu un clinchet tare care a tăiat direct prin veselie de sărbătoare falsă. Chelnerul angajat a dispărut. Versiunea blândă pentru pian a Noapte de veghe sfântă a sunat brusc ridicol. Tata și-a îndreptat umerii, și-a pliat mâinile ca și cum era pe cale să dea o prezentare în sala de conferințe și s-a uitat direct la mine. Popescu și fiii, este pe marginea să piardă totul, a început cu vocea scăzută și repetată. Mătușa Ioana a preluat ștafeta fără să piardă o bătaie. Am devenit lacomi după COVID. Toată lumea cheltuia. Am deschis 4 noi locații în 18 luni. Apoi, ratele dobânzilor s-au dublat. Costurile de aprovizionare au zburat prin acoperiș și giganții online au zdrobit traficul pietonal. Băncile au emis notificări finale de neîndeplinire joi trecută. Mai ratează o plată și încep să sechestreze magazine, inventar, casa asta, totul. Mama a scos un suspin perfect sincronizat, apăsându-și șervețelul la colțurile ochilor ei uscați. 42 de ani din numele bunicului tău, Gheorghe. 42 de ani de Popescu și fii, pe acele semne dispărute într-o clipă. Cosmin a așezat în cele din urmă telefonul cu fața în jos, s-a întins dramatic și a dat mesei cea mai bună față de frate îngrijorat. E de fapt destul de simplu. Avem nevoie de 11.400.000 de lei ca să refinanțăm cele mai proaste împrumuturi și să cumpărăm 6 luni. După aia restructurăm și suntem aurii. Nimic grav. 4 perechi de ochi au pivotat către mine în sincronizare perfectă. Tata s-a aplecat înainte, vocea molendindu-se în tonul pe care îl folosea când vroia o favoare de la comitetul clubului de țară. Ai făcut incredibil de bine, Andrei. Suntem cu toții atât de mândri de tine. Cuvântul mândri a lovit ca acidul. Această companie este încă dreptul tău de naștere. Sângele tău a construit acele magazine, la fel de mult ca al oricui. Ioana a sărit înăuntru dulce ca siropul. Nu cerem caritate. Vei primi capitaluri proprii preferențiale, dobândă completă, orice termen vrei. Ai fi eroina care a salvat moștenirea familiei. Mama a întins mâna peste colțul mesei, a încercat să-mi acopere mâna cu a ei. Am lăsat-o degetele să se odihnească acolo fără să mă mișc. Ușa din față s-a deschis cu o rafală violentă de vânt arctic care a făcut fiecare flacără de lumânare să se plece. Zăpada a explodat în hol într-un nor alb. Pași grei și deliberați au traversat marmura fără ezitare. Matei Sandu a intrat în sala de mese purtând o geantă de aluminiu periat încă pudrat cu zăpadă proaspătă. Paltonul lui gri închis purta mușcătura ascuțită a iernii. A mers direct la masă, a așezat geanta exact în centru pe fața de masă de Crăciun ruinată, chiar între candelabrul de cristal și șunca pe jumătate mâncată, și a deschis încuietorile cu 2 clicuri metalice clare. "Bună seara!" a spus cu vocea rece și perfect egală. "Numele meu este Matei Sandu. Sunt consilier juridic principal pentru Andrei Popescu." Tata a sărit pe jumătate din scaun. "Cine naiba te-a lăsat în casa mea?" Matei nici măcar nu s-a uitat la el. Pur și simplu a început să scoată pachete groase de documente, aliniindu-le ca arme pe un raft. "Cu 9 luni în urmă," a început, "fiecare leu din datoria în circulație a companiei Popescu și fiii,
57 de milioane de lei pe 7 facilități de credit separate, a fost achiziționată și atribuită către o companie cu răspundere limitată din Delaware. Acea companie este deținută și controlată 100% de Andrei Popescu. A alunecat primul pachet înainte. Foaia de copertă striga cesiune de bilete și interese de securitate cu litere negre groase. Ioana s-a repezit și l-a smuls. Asta e imposibil. Am fi fost notificați. Ați fost, a tăiat Matei cu vocea plată. A produs un al doilea pachet. Confirmări de primire prin poștă certificată către Consiliul Corporativ, modificări ale declarațiilor de finanțare UCCC 3 depuse la Secretariatul de Stat, formulare de consimțământ ale creditorului, executate de la martie până în august. Fiecare singură notificare recunoscută și depusă. A continuat de neoprit. Al treilea pachet, bilete promisorii originale, fiecare acum purtând un nou gir care se citea plătiți la ordinul Reed Acquisitions, LLC, fără recurs. Al patrulea pachet, ipoteci înregistrate pe toate cele 11 magazine de retail, depozitul de distribuție și această reședință privată. Fiecare act de încredere listând același nou creditor. Al cincelea pachet, garanții personale executate de Gheorghe Popescu, Elena Popescu și Ioana Popescu, fiecare acum plătibilă exclusiv entității din Delaware. Paharul de vin al mamei a alunecat din degetele ei și s-a spart împotriva podelei. Vinul roșu a sângerat pe covorul alb ca o rană proaspătă. Cosmin a ridicat în cele din urmă privirea, gura atârnând deschisă. Tu ai cumpărat datoria noastră. Matei a întors o altă pagină. Doamna Popescu a achiziționat 100% din ea. Fiecare gaj, fiecare clauză de nerespectare, fiecare remediu. Fața tatălui s-a transformat în violet. A lovit ambele palme pe masă atât de tare încât farfuriile au sărit și argintăria a zburat. Asta e șantaj. Nu, domnule, a răspuns Matei aproape amabil. Șantajul e o infracțiune. Asta e proprietate. A deschis dosarul final, o singură foaie intitulată Notificare de nerespectare și accelerarea datoriei. Începând cu ora 18:52, în seara aceasta, Popescu și fiii este în nerespectare materială pe toate facilitățile. Întregul 57 de milioane de lei este acum imediat exigibil și plătibil. Vânzările de executare silită pe toate garanțiile pot fi programate chiar de mâine dimineață. Matei a făcut un pas înainte, l-a deschis pentru ei și a făcut un pas înapoi. Înăuntru se afla un singur cec de casier pentru 1.400.000 de lei, emis pe contul meu personal de operare la Banca Transilvania. Și sub el, un acord de 15 pagini intitulat Eliberare deplină și finală a tuturor revendicărilor, intereselor și drepturilor de moștenire în Popescu și fiii, filialele sale, activele și orice trust de familie. Am vorbit pentru doar a doua oară în seara aceea, cu vocea perfect nivelată. Acel cec este al vostru, în clipa în care ultima semnătură este martoră și notariată. În schimb, Gheorghe, Elena, Ioana și Cosmin Popescu renunță permanent și irevocabil la fiecare revendicare prezentă și viitoare la Popescu și fiii, proprietățile sale imobiliare, inventarul, mărcile comerciale, conturile bancare și orice trust sau proprietate care ar putea exista vreodată. Plecați în seara asta cu 1.400.000 de lei. Suficient pentru un apartament modest, 2 mașini second-hand și o viață liniștită undeva departe de Pipera. Refuzați și vânzările de executare silită încep la 9 dimineața. Totul merge la cel mai mare ofertant. Decizia voastră. Camera a devenit atât de tăcută încât putem auzi zăpada lovind geamurile. Bunica Elena mi-a dat drumul la mână, a întins mâna peste masă, a luat stiloul greu Montblanc, s-a întors direct la pagina de semnătură de martor și a scris Elena Margareta Popescu, cu cursiva ei frumoasă și de modă veche. Apoi a pus capacul pe stilou, l-a așezat jos și a dat mesei cel mai calm, cel mai radiant zâmbet pe care l-am văzut vreodată pe fața ei. Acel zâmbet i-a distrus. Ioana a luat stiloul următoarea. Mâna ei manicurată tremura atât de violent încât cerneala a sângerat în vârfuri mici. A mâzgălit Ioana Lucia Popescu ca și cum înjunghia hârtia.
Apoi a aruncat stiloul peste masă atât de tare, încât a ricoșat din farfuria tatălui. Sper că fiecare leu te arde. Cosmin a rezistat 3 săptămâni la un dealer auto înainte să fie concediat pentru că ajungea târziu. Acum conduce pentru Glovo, în același hanorag negru pe care l-a purtat în ajunul Crăciunului, cel încă vag pătată cu rimelul mamei. Popescu și fiii a devenit Popescu Financial Collective, sub proprietatea mea completă. Am păstrat 3 magazine emblematice, am rebranduit restul și am transformat compania profitabilă din nou în 9 luni. Angajații care au rămas au primit măriri și capitaluri proprii. Cei care mă bagiocoriseră cu ani în urmă și-au găsit joburi noi rapid. Bunica Elena nu a cerut niciodată un ban și-a petrecut zilele citind, grădinărit pe balconul ei mic și sunându-mă în fiecare duminică exact la ora 16. Unele duminici povestea despre bunicul, începând primul magazin cu un împrumut de 20.000 de lei în 1981. Unele duminici doar asculta cum vorbesc despre muncă și spunea: "Sunt mândră de tine, Andrei." În fiecare singură zi. Următorul, Crăciunul în ajun a sosit moale și liniștit. Zăpada a căzut din nou, dar de data aceasta s-a simțit blândă. Am condus la apartamentul ei cu un brad mic Fraser în portbagaj și 2 căni de cacao de casă cu aromă de mentă. M-a întâmpinat la ușă în pijamale, în carouri roșii și șosetele pufoase pe care îi le cumpărasem cu un an înainte. Am decorat bradul mic cu doar 12 ornamente, unul pentru fiecare an în care fusesem plecată și unul în plus pentru anul în care m-am întors. Fără ospătare angajați, fără quartet de coarde, doar pârâitul șemineului și Bing Crosby cântând încet de pe un pick-up vechi. Mi-a dat o cutie mică învelită la miezul nopții. Înăuntru era biletul original pe care îl strecurase în buzunarul hainei mele cu 8 ani mai devreme, cel cu numărul ei de telefon cu cerneală albastră, acum laminat și încadrat. Familia adevărată, a zis, ciocănind sticla, rămâne când nu mai ai nimic de dat. Am simțit ochii arșiță pentru prima dată în ani. Ne-am așezat pe podea în fața șemineului, spate pe canapea, picioarele întinse, de parcă eram din nou 20 și 70. Luminile bradului clipeau roșu, verde, auriu. Afară lumea era albă și tăcută. Mi-am ridicat cana către singura persoană care nu m-a declarat niciodată moartă. Ea și-a ciocnit-o pe a ei cu a mea. Pentru nepoata care i-a dovedit pe fiecare dintre ei, greșit. Am băut. Cacaoa era dulce și caldă, focul a pocnit, zăpada a continuat să cadă. Și pentru prima dată în întreaga mea viață, Crăciunul s-a simțit exact așa cum ar trebui să se simtă. Ca și acasă. Dacă povestea asta te-a mișcat, dacă ai simțit ceva real în inima ta, lasă un comentariu și spune-mi ce ai învățat din drumul meu. Și dacă știi pe cineva care are nevoie să audă asta, pe cineva care a fost respins de familia lui, pe cineva care și-a urmărit visul în ciuda tuturor, trimite-i asta acum. Pentru că uneori familia adevărată nu e cea în care te naști, ci cea care alege să rămână când ai nevoie cel mai mult. Și asta valorează mai mult decât orice sumă de bani din lume.